Mulțumesc reprezentanței presei, dragi colegi, doamnelor și domnilor, îmi face o deosebită plăcere să încep această mică conferință de presă online dedicată unui eveniment extraordinar și foarte important în opinia noastră, inclusiv pentru domeniul sau eveniment important inclusiv pentru viitorul Republicii Moldova. Mă refer la Noaptea Cercetătorului European, un eveniment cu tradiție organizat în Uniunea Europeană în peste 400 de locații, centre universitare, centre de cercetare și suntem foarte bucuroși că și Republica Moldova se aliniază acestui eveniment, acestei mișcări importante. Deja de mai mulți ani Noaptea Cercetătorului European este organizată în Chișinău. În acest an, Universitatea Tehnică, împreună cu Academia de Știință și împreună cu Institutul de Dezvoltare a Societății Informaționale, și-au unit forțele și sunt convins că ce se va întâmpla în ziua de vineri seara va fi un moment definitoriu pentru Republica Moldova, în sensul în care vom reuși să motivăm cât mai mulți tineri, în primul rând, să urmeze calea cercetării și tehnologiilor. Vom reuși să dăm un mic raport pe anumite domenii, fiindcă nu avem cum să acoperim toate domeniile de cercetare din Republica Moldova, să vadă societatea și întreaga populație cu ce se ocupă cercetătorii, inginerii și inovatorii în Republica Moldova. Cum spuneam, este un eveniment de anvergură europeană, desfășurat în peste 400 de locații din Uniunea Europeană și am pregătit o agendă foarte interesantă, foarte importantă. Acest eveniment este sau își datorează viața datorită finanțării pe care am primit-o din cadrul proiectului Orizont 2020. Cum spuneam, este un proiect comun desfășurat de Universitatea Tehnică a Moldovei, Academia de Științe a Moldovei și Institutul de Dezvoltare a Societății Informaționale. Cu această ocazie mă bucur să-l am alături de mine pe domnul academician președintele Academiei de Știință a Moldovei Ion Tighineanu. Mă bucur foarte mult să fie prezent aici și domnul director al Institutului. Va urma o agendă foarte încărcată. Încă o dată rog toată lumea interesată să se conecteze în ziua de vineri 16:00, fiindcă vor fi conexiuni online. Din cauza pandemiei, în acest an, acest eveniment se va desfășura online, dar ne vom deplasa în diverse locații, acolo unde se face cercetare, acolo unde suntem în pas cu inovațiile, să arătăm că, într-adevăr, în Republica Moldova se fac cercetări de frontieră, se fac lucruri extraordinare și poate astfel să atragem cât mai mulți copii în acest domeniu al științei, tehnologiilor, ingineriei, matematicii, în general a științelor fundamentale și aplicative, fiindcă doar într-o societate în care inovația și cercetarea este apreciată și finanțată corespunzător, doar într-o astfel de societate putem face un pas înainte să ne dezvoltăm, să avem într-adevăr o societate a cunoașterii și a inovării, fiindcă astfel vom avea viitor. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la acest eveniment, mulțumesc partenerilor care împreună au stat alături de noi și am făcut într-adevăr ca Noaptea Cercetătorului European să fie vizibilă nu doar pe plan local, dar și pe plan internațional. Mulțumesc și acum ofer cuvântul domnului președinte a Academiei de Științe, academician Ion Tighineanu. Mulțumesc, domnule rector. Doamnelor și domnilor, bună ziua! Intervenția mea va fi împărțit în două părți și pentru început vreau să vin cu unele rezultate ale studiului
sociologic, realizat de Institutul de Cercetări Juridice, Politice și Sociologice în legătură cu Noaptea Cercetătorilor Europeni. Dau câteva cifre, deci potrivit rezultatelor studiului, doar 18% dintre reprezentanții comunității științifice consideră că situația actuală în domeniul cercetării și inovării este satisfăcătoare, adică fiecare al cincilea. În opinia celor mai mulți cercetători, pe 7%, în ultimii 5-7 ani, în știința autohtonă se atestă mai multe tendințe negative. Totodată, aproximativ 2/3 sau 65% sunt de părere că sistemul autohton de cercetare și inovare nu este pe deplin pregătit pentru a face față provocărilor din societatea noastră. 65%, aproximativ 2/3. Comunitatea științifică apreciază destul de jos și nivelul de aplicare, implementare în practică a rezultatelor cercetărilor. Circa 76% estimează nivelul de implementare în practică a rezultatelor cercetărilor și inovațiilor ca fiind puțin satisfăcător sau chiar nesatisfăcător. Deci 76%, ăsta e peste 3/3. Este și explicație, fiindcă finanțarea este foarte modestă, infrastructura este foarte modestă, primăvara un reporter de la ziarul de gardă m-a întrebat, iată voi savanțe, ce faceți, de ce nu elaborați un vaccin? Eu încercam, nu știți, dar m-a întrebat, spuneți da sau nu, puteți voi elabora un vaccin în Republica Moldova? Nu, și a trebuit să deschid paranteze. Că noi avem specialiști foarte buni, dar noi nu avem laboratoare virusologice echipate, nu avem o infrastructură, fiindcă coronavirusul de tip nou, SARS-CoV-2, este de fapt o nanoparticulă, dimensiuni de nanometri. Ea nu se vede, nu se aude, nu miroase. Pentru a studia această nanoparticulă, acest virus, trebuiesc echipamente de sute de milioane de dolari sau euro, pe care, desigur, noi nu le avem. Comunitatea științifică este slab antrenată și în luarea deciziilor de către autoritățile centrale la elaborarea actelor normative, documentelor de politici, strategii de dezvoltare, etc. Doar 15% dintre cercetători susțin că oamenii de știință sunt implicați în mare măsură la luarea diferitor decizii la nivel central, în timp ce 76% consideră că oamenii de știință sunt foarte puțin antrenați în astfel de activități. Noi avem minți lucide, luminate, avem oameni, avem cercetători, oameni de știință foarte puternici. Și asta este opinia savanților de peste hotare. Pentru că publică cercetătorii noștri în cele mai prestigioase reviste, lucrări de rezonanță, sunt invitați, și puțin erau invitați, la conferințe internaționale de prestigiu, dar, cu regret, atitudinea a fost și este, noi cunoaștem știința, la noi în țară nu este o prioritate. Și eu cred că politicienii nu mai ar câștiga în cazul în care ar conlucra cu oamenii de știință. Și poate prin această conlucrare s-ar găsi și modalități de depășire a crizelor. În secolul 21, nicio țară nu poate să devină prosperă fără o cercetare științifică bine pusă la punct. Acum trec la partea a doua, Noaptea Cercetătorilor Europeni. În context menționez că primul pas spre asocierea la programele europene
a fost realizat în decembrie 2006, 14 ani în urmă, în legătură cu vizita reprezentantului Comisiei Europene, Daniel de Cotioz, la Chișinău, și atunci, de la tribuna Academiei de Științe, a spus o frază că, deci, spre Chișinău vine un tren accelerat al cercetării științifice. Dacă să reușiți să urcați în acest tren, veți ajunge departe. Am reușit la 1 ianuarie 2012, ne-am asociat la programul Cadro 7 și Republica Moldova a fost prima țară din Comunitatea Statelor Independente care a reușit să se asocieze la programele comunitare. Iar în 2014 ne-am asociat la programul Orizont 2020. Utilizez această ocazie să aduc mulțumiri tuturor academicienilor, reprezentanților ministerelor. Academia de Științe a jucat rolul de locomotiv în acel proces, fiindcă datorită sau grație asocierii, noi ne-am menținut la un nivel cât de cât satisfăcător, au fost câștigate multe granturi, dar principalul, sute și chiar poate mii de tineri cercetători au avut posibilitatea să treacă prin training de calitate. Au fost multe cursuri aici, dar susținute de profesori din diverse țări ale Europei, dar și tineri care pleacă pe perioade îndelungate și acum, iată, avem un proiect european, deci de 1 milion de euro și 5 tineri actualmente sunt în țările europene, 2 la Universitatea din Bristol, 2 la Universitatea de Medicină din Hanover, 1 la Universitatea, la Institutul Regal de Tehnologie din Stockholm, adică chiar în pofida pandemiei, cei care participă în proiecte europene serioase, deci au posibilitatea să pregătească cadre tinere și să contribuie la o dezvoltare sustenabilă a domeniului respectiv și în rezultat și al țării noastre, pentru că totul ce se face, se face pentru țara noastră. Repet, avem cercetători științifici de forță. Și chem societatea ca vineri, începând cu ora 16, să vină să se convingă. Vor fi și video înregistrări, dar vor fi și vizite în laboratoare, în centre de cercetare. Și veți vedea că chiar în așa condiții pe care noi le avem, multe echipe au reușit să dezvolte o platformă, o bază științifică și să se mențină pe valuri. Eu repet, în situația noastră este foarte greu să dezvolt cercetare științifică, fiindcă interesul față de cercetare scade. Deci tinerii, luând în considerare situația care noi o avem, nu doresc să-și construiască o carieră. Dar avem tineri talentați. Iată, se va vorbi astăzi despre programul conferinței, sper domnul director Igor Coșucaru să vorbească. Deci, în program avem și concursuri. Aseară am răsfoit contribuțiile elevilor din școli, gimnazii, licee. Știți, am primit plăcere. Avem copii dezghețați, talentați. Datoria noastră este să creăm condiții ca ei să devină specialiști și să lucreze acasă, să construiască țara noastră, Republica Moldova. Veniți vineri, o să vă convingeți că avem cercetare în Republica Moldova, chiar în pofida situației
destul de dificile ceea ce ține de finanțare, chiar în pofida situației care este acum sub influența coronavirusului de tip nou, în pofida pandemiei, dar trebuie să avem o colaborare cu guvernarea. Și guvernarea trebuie să recunoască că în secolul 21 știința trebuie să fie o prioritate a țării. Și în secolul 21 trebuie să susțină cercetarea științifică în modul corespunzător. Eu vă mulțumesc și domnul rector, oferim atunci cuvântul domnului director Igor Cojocaru. Domnul director. Bună ziua! Mă bucur foarte mult că ne apropiem tot mai mult de acel moment când vom fi în regim real. Vreau să menționez că dacă prin anii 90 în Republica Moldova peste 30.000 de cercetători activau în domeniul cercetare, dezvoltare, inovare, care aduceau un impact în economia națională, acele uzine, universități, instituții cercetare, toți lucrau într-o armonie, nimic nu dispare. Am constatat chiar în procesul de lucru în acest proiect că nimic nu dispare, de fapt totul se transformă. Iar acest eveniment, Noaptea Cercetătorilor, care poate fi urmărit și acum, Noaptea Cercetătorilor.md, unde sunt foarte multe realizări frumoase ale cercetătorilor din Republica Moldova, indiferent unde activează, sau în instituții de cercetare, sau într-o universitate, sau într-o organizație privată, sunt unele realizări frumoase, descrieri care pot demonstra că, de fapt, investiția în cercetare în Republica Moldova se merită. Nu în zadar, peste 100 de tineri au depus propuneri de proiecte la concursul realizat în cadrul acestui proiect. Au fost realizate 4 concursuri, iar lucrările pot fi urmărite la rubrica concursuri, unde mai aveți șansa să votați, să apreciați, deoarece componenta de jurizare va avea 2 segmente, unul cel apreciat de către public, de către dumneavoastră, și altul de către o echipă de experți. Toată informația este disponibilă online, ceea ce demonstrează că tehnologia informației implementată, utilizată de către cercetători, poate aduce și mai aproape cetățeanul de cercetare. Ori aceasta este unul dintre obiectivele de bază, să aducem cât mai mulți tineri în cercetare, să facem acel transfer de cunoștințe de la cei care cu experiență mai mare și sunt deschiși să o împărtășească. În zadar, companiile tot mai mult încearcă să se orienteze și la componenta de cercetare. O companie sustenabilă nu poate exista fără un departament, o echipă de cercetare. Ceea ce ar însemna că acum este momentul să utilizăm această problemă care de fapt o avem în societate, pandemia, să o utilizăm ca o platformă de a consolida comunitatea științifică, atât din instituțiile publice cât și din cele private, pentru a crea o masă critică și de ce nu a avea un proiect de țară, toți caută proiect de țară, un proiect investit în cercetare, în acel potențial uman care mai există în Republica Moldova, să facem tot posibil să avem cât mai multe companii inovative, cât mai mulți cercetători, atât în instituțiile publice cât și în cele private. Ori nu în zadar, și acum peste 2-3.000 de cercetători zilnic, de persoane din diverse țări, accesează doar publicațiile cercetătorilor din Republica Moldova, care acum sunt disponibile în format electronic, în acces deschis, peste 115.000 de publicații. Ori interesul acesta către acest conținut demonstrează că comunitatea, societatea are nevoie de rezultate științifice.
iar ceea ce va fi prezentat, începând cu ora 4, va fi mai mult decât o simplă publicație, se vor demonstra rezultate reale ale cercetătorilor din mai multe organizații, precum și puteți urmări mai multe realizări, înregistrări care au fost înregistrate video sau tururi virtuale la o rubrică specială, Știința pentru Societate. Deja avem zeci de mii de vizualizări, ceea ce demonstrează încă o dată că interesul este foarte sporit în către aceste rezultate științifice. Avem și o rubrică specială pe acest site, EU Corner, unde sunt enumerate mai multe proiecte internaționale care sunt în derulare în Republica Moldova, ceea ce demonstrează că există totuși o capacitate de a fi competitiv și la nivel internațional. Ori numărul de publicații de calitate indexate la nivel internațional sunt comparativ cu investiția care se face în cercetare, sunt într-o cantitate suficientă. O investiție optimă în cercetare ar aduce doar beneficii către societate. Vreau să vă îndemn să ne urmăriți atât pe pagina proiectului www.noaptecercetătorilor.md, care va fi transmis online, și pe pagina web, și pe pagina de Facebook a proiectului, precum și pe Privesc Eu, pe YouTube, pe canalul de idsi.md/tv, aveți posibilitatea să vizualizați ce se va petrece în acel moment, începând cu ora 16:00. La sigur vor fi mai multe surprize, vor fi premiați acei câștigători care au participat la concursuri, precum și alte momente care încercăm să le punem în evidență în acel moment. Să știți că există, o să vedeți, de fapt, că cercetătorii lucrează 24/24, ori grație investițiilor în cercetare, noi avem în jur de 40 de secunde să știm înainte de un cutremur, când va fi un cutremur în Republica Moldova. Putem să monitorizăm online ce se întâmplă cu calitatea apei, a solului, a diferitor, grație unui sistem de traductoare în diferite regiuni ale țării. Putem să vedem, să avem acces la diverse arhive digitale, atât pe componenta culturală, cât și pe alte domenii. Putem să avem acces la multe hărți în format digital, care pot fi accesate gratis, în regim online, oricând, nu doar în timpul noaptei cercetătorilor. Dar acest eveniment este un prilej pentru o diseminare și mai largă, a înțelege că, de fapt, cercetarea în Republica Moldova este la ea acasă, mai există o masă critică și suntem în așteptarea unor noi tineri pentru a îmbrățișa acest domeniu. Vă mulțumesc mult, domnul director, doamnelor și domnilor, încă o dată vă îndemnăm să vă conectați pe această platformă vineri la orele 16 pentru o seară memorabilă. De asta vă asigur eu personal și domnul președinte Agnician Tighineanu și domnul director Cojocaru. A fost depusă o muncă enormă de către mai multe institute de cercetare, universități. Avem cu ce să ne lăudăm, avem ce să vă arătăm. Sunt convins că în seara de vineri veți afla lucruri noi, veți completa cele cunoștințe și noi sperăm foarte mult, vă va motiva în primul rând, dragi copii, dragi elevi, să alegeți domeniul cercetării, fiindcă este un domeniu extraordinar de interesant, care poate să vă asigure o carieră de succes în continuare. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și ne reîntâlnim vineri, pe data de 27 noiembrie, la orele 16:00. Iar acum noi vom merge într-o sală, un studio special amenajat din proiect,
din care vom avea posibilitatea în ziua de vineri să ne conectăm și să diseminăm toate evenimentele frumoase pe care le-am planificat pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc! Studioul elaborat și confecționat și dotat cu echipamentul respectiv, anume pentru realizarea acestui proiect, Noaptea Șitorului European. Mai bine spus, aceasta este inima evenimentului. De aici vor fi translate toate evenimentele. Aici va fi legătura cu toate echipele de filmări din diferite instituții de cercetare, din diferite universități. Deci aici vom retrăi toți pentru această sărbătoare și pentru viitorul cercetării în Republica Moldova. Mulțumim!